autostrada Sibiu-Făgăraș va ușura mult viața șoferilor care circulă pe acest traseu. Deocamdată, specialiștii au finalizat studiul impactului asupra mediului viitoarei construcții. Au stabilit că sunt absolut necesare coridoare pentru lupi și urși. Se fac 63 de poduri și 85 de podețe, iar cele două variante de traseu propuse a câștigat cea care are cel mai mic impact asupra mediului și asupra arealului Natura 2000. Polițiștii au oprit în trafic joi dimineață mai mulți șoferi pe care i-au invitat la o cafea sau la un ceai. Controlele care au avut loc pe autostradă la Sibiu s-au desfășurat pentru a preveni accidentele rutiere produse pe fundul acumulării oboselii la volan. Polițiștii rutieri le recomandă conducătorilor auto care parcurg distanțe mai mari, îndeosebi celor care vin din afara granițelor, să facă pauze mai dese pentru a-și reface forțele și a avea o atenție sporită pe parcursul călătoriei. Polițiștii au făcut controle la un depozit de lemne din municipiul Sibiu și au aplicat amenzi în valoare de 15.000 de lei patronului, marfa fiind confiscată, iar asta din cauza că există o diferență între strocurile faptice și cele scriptice. De asemenea, societatea care a făcut transportul lemnelor până la depozit a fost amendată cu 11.000 de lei, pentru că nu a încărcat datele în aplicația Sumal. Urmăriți știrile zilei pe oradesibiu.ro.